Salutare! Astăzi vă voi arăta cum să schimbați rezistența de la aerotermă la un Logan MCV din 2007. Problema Loganului este că odată pornit aeroterma, treptele 0, 1, 2 și 3 nu merg. Merge doar treapta 4, după cum se poate observa. Așa că haideți să schimbăm rezistența. Primul pas este de a localiza rezistența. Ca să facem acest lucru, trebuie să scoatem această căptușală de deasupra pedalelor la scaunul șoferului. Are aici un pin care o ține înăuntru și mai are aici încă un pin, după cum se poate vedea. Așa că haideți să scoatem pe acesta și să dăm această căptușală jos. Să scoateți căptușala, tot ce trebuie să faceți este să trageți de ea în jos, iar acest pin care o ține înăuntru va ieși. Haideți să vă arăt pe partea aceasta. E cam greu cu accesul aici, sub bord, pentru că nu este foarte mult loc. Avem aici această căptușală, aici este pinul. Vom trage în jos și vom mișca stânga-dreapta până când aceasta iese. A ieșit. O scoate această căptușală afară și o vom pune deoparte pentru moment. În regulă. După ce aveți acces sub bord, piesa noastră este aceasta de aici. Dacă pot băga mâna. Aceasta este piesa noastră. Se scoate mufa sau să o scoatem pe ea, pe care trebuie să tragem ușor afară. Nu arată în stare, cam mai ok. O vom trage puțin în jos aici, ca să avem mai ușor acces la ea. Ca să scoatem rezistența din această mufă, putem observa că are doi pini. Unul aici și unul aici. Trebuie apăsați amândoi simultan, iar rezistența se va scoate foarte ușor. Aici avem rezistorul vechi și rezistorul nou. Am ales ceva de la Metzger. Este nici prea ieftin, nici prea scump. Sper să țină destul de mult timp, așa că haideți să o montăm pe cea nouă. Ok, revenim sub bord. Avem aici mufa. Avem aici rezistorul nou. Acesta poate intra doar într-un singur mod. După cum puteți vedea, are aceste două canale. Tot ce trebuie să faci este să o aliniezi și să împingi până face click. Ia să vedem. Cam neastâmpărată, dar intră. Ok. Odată montată, trebuie readus acest cablu. Aveți grijă să nu rupeți pe aici, pe lângă coloana de la direcție. Trebuie readus cablul sus, de unde a venit. Și dacă putem localiza, aici este slotul de unde am scos rezistorul. Și haideți să-l punem frumos la loc. Este în regulă. Haideți să punem căptușala la loc acum. Avem aici căptușala. Haideți să o aliniem cât mai bine, ca să nu ne încurce la condus după aceea. Se pare că mai avea un șurub, un pin din acesta în capăt, dar nu era conectat, pe semne că cineva a umblat înainte aici. Așa că haideți să le aliniem pe cele două deja existente pe găuri. Putem observa. Aici este gaura, aici este pinul. A intrat perfect. Ar mai trebui să mai fie mai este o gaură aici. Cred că se vede pe filmare. Am conectat și pe acesta. Și ultimul este aici. Acum căptușala este la locul ei. Haideți să testăm rezistorul. În regulă, punem contactul. Este pe 0. Și acum se poate auzi. Cum rezistorul merge pe toate
4 treptele. Cam asta a fost și pentru astăzi. Sper să reușiți să-l schimbați și dumneavoastră și vă urez o zi bună.